prezentarea așa de la stânga la dreapta. De fapt, dragi prieteni, fără alte prezentări, el este nimeni altul decât Cosmin! Puține aplauze. În dreapta mea, prietenii spun Garfield. Dragi prieteni, ea este Claudia! Iar eu sunt Claudiu și vă mulțumesc că ați fost alături de noi în această seară. Și acolo în spate de tot, cine să fie oare? Fata care ne macină creierii toată ziua și toată noaptea, dragi prieteni, ea este Bogdana!
risipi